balada îngerilor căzuți. Și se deschide, se începe cu un citat. Novus via vita mea est sancte et sacra in secula seculorum. Viața sau calea vieții este sfântă și sacră în vecii vecilor. Amin. Amin. Exact, eu, asta e citatul e făcut de Viorel, Viorelus. Exact, Viorelus, de primul Viorel. Eu adică deschid cu un citat. Da, da, da. Înțeleg. Da, țineți minte din numirea, balada îngerilor căzuți. Da, da. Mm-hmm. Se deschide cu un prolog. Asta prolog. Introducere. Pare mii de veacuri de când aterizați fostam pe acest tărâm. Știu, am fost martor la materializarea voastră și la durerea tăietoare până la inimă. Da, noi am aruncat binevol gloria cerească. În vârtejul lumii am căzut și pe sus ne-a luat rigiditatea lumii. Pe foc am fost arși de vii și în muzica bocetelor de chin și lacrimi pure. Despicați în bucăți ne-au fost trupurile și am plâns. Prin cadavrele sfinților am spălat pietele lumești. Sub povara disperării și singurătății am căzut, rupți de la sânul mamei creatoare. Prolog. Amoia intră în scenă lumea, vocea lumii. Amoia vorbește lumea. Jos stai până la pământ, îngropat de viu, a plecat capul lipit de solul rece. Hai, dă-ți drumul ultimul aer din piept, gata, poți să mori în pace. Doar cade mie în genunchi. Eu sunt dura dulce lume pentru tine. Ai scăpat de chin, poți pleca de aici ușor. Te-am rupt cum am vrut, ți-am paralizat mintea, ți-am intoxicat speranța, ți-am redus lumina la o jalnică scânteie. Te târâi ca un vierme de om ce ești. Hai, urlă! Hai, spune-mi cât e de greu, cât de tare te macină durerea, te cațări pe pereți de chin. Hai, varsă-ți lacrimile, că numai asta poți. Închide ochii și lasă greutatea mea să te facă scrum. Eu îți sunt executorul. Te trimit la moartea care o râvnești. Ți-ai lăsat urmă măcar pe lumea mea. Ai făcut ceva măcar. Ai dat dovadă de noblețe ieftină. Eu te eliberez de povara vieții, că numai urli cât de greu ți este. Te trimit înapoi la cuibul tău de îngeri, acolo-i blândețea moale. Aici prea dur pentru aripile tale de îngeri. Nu-mi întoarce fața, auzi? Ce? Te-am scuipat doar. Trupul ți l-am dresat în artele durerii. Ți-am făcut să te lași singur de voința ta. Te-am făcut să te calci singur în picioare, te-am manipulat și te-am făcut să te torturezi pe tine însuți. Și se numește asta alinare. Mi-e greață să te văd așa neputincios, slab și fricos. Da, veninul meu a pătruns încetul cu încetul drept în esența inimii tale. Ce plăcere să văd să transform un diamant într-o piatră necăjită, simplă și goală. E greu din glot să faci aur, dar ce e ușor să transform din aur să fac noroi, e foarte ușor, exact ca tine. Vocea voinței. Eu sunt aici. Mă auzi? Nu ceda, te rog. Eu sunt voința ta. Mi-e greu să pătrund prin ceața asta a lumii. Tu ești împietrit în dominația materiei, dar nu ești singur. Mă auzi? Sunt cu tine. Nu plânge, te rog. Ai plâns destul. Știu, e atât de greu, turbi de durere. Ți-au găurit pielea, ți-au înfrânt corpul, ți-au zdrobit graiul și ți-au orbit lumina din tine. Au îmbrăcat-o într-o mantie a întunericului. Te rog, nu te răzbuna cu ură. Mă auzi? Nu ceda prin dispreț și aroganță,
nu te umple cu ură. Nu știu dacă mă mai auzi, dar sunt cu tine. Chiar acum, în fața morții, nu te trăda pe tine, te implor. Scânteia ta încă mai arde. Uite, o cuprind cu palmele mele de sânge. Ți-au sfâșiat aripile în bucăți, ți-au smuls coroana cu stele și ți-au înfipt alta cu spini. Cum te-au patjocorit să te ducă în acest hal? Cum oare? Doamne, ce oribil! Iar te rog, ridică-ți fruntea. Scânteia ta încă mai arde. Vreau să-mi zâmbești cu lumina aceea de la început. Mai ții minte? Adu-ți aminte când pierdut nu erai și visai cu aripile întinse spre cer și inima ta ajungea până la Dumnezeu. Mama la piept te legăna și în pasme cu sufletul trăiai. Te scuturai de colbul lumii cu o rază de lumină când nu erai prins în ghearele lumii. Uite cum ai decăzut! Doamne, când ai cedat, cum ți-au mutilat inima de înger într-o carne de vițel ca să te sacrifice ca pe un miel și să fii hulit de blestemații demonzei? Știu cum te doare și totuși cumva o duci. Chiar acum, înainte de a-ți da ultima suflare, tu încă mai lupți. Vocea lumii. Gata, s-a terminat. Poți adormi în păcat. Lupta ta s-a încheiat, fără scopul câștigat. Vocea voinței. Încă sunt aici. Eu, micuța ta voință sufletească, eu nu te părăsesc. Hai zâmbește-mi ca atunci când ai simțit razele creației pe fața ta. Din mii de cioburi strânge-te bucată cu bucată. Lasă sângele să curgă, se va usca ca lacrimile tale pure. Ridică-te singur, capul sus, ochii larg deschiși, ca zânele din povești. Hai, cântă balada sufletului tău, eu și tu, te ajut, repetă. Incantația în formă de cântec. Glorioasa mea lumină cerească a căzut, pe pământ am poposit și aripile mi-am zdrobit. Am murit de mii de ori, trădat și gol, Tatăl Ceresc l-am abandonat în uitare și Mama Celestă am lăsat-o departe de mine. Plâng și rând cu lacrimi amare de sânge că mi-am întors de la mine, naiv spatele, și mi-am ucis voința sacră cu lama sabiei lumești. Da, da, cândva noi cântam melodii sfinte din sufletul nostru, acum lumea cântă doar liturghii drăcoase și parastasuri decorate. Gata, ajunge! Mă auzi? Ridică-te! Eu te ajut! Voi, îngerii, cu miile ați căzut, chiar de v-au zdrobit toate aripile voastre, ai mai rămas ceva angelic în voi. Stai, îți șoptesc la ureche. Cioburi de pene. Da! Sunt mii și mii de pene smulse din grația aripilor voastre cerești, fix ca tine, au căzut la moarte și gata să tacă în veci. Hai, strângele, te ajut, uite o pană în foc, dar vezi că nu arde, uite alta în apă, dar nu se scufundă, uite alta zboară dusă de vânt, prinde-o, Doamne, câte pene îngropate în pământ, cimitire întregi de pene ofelite, strânge-le pe toate. Împreună, hai, până lumea te crede mort, că ei deja îți pregătesc capacul să ți-l pună. Cu mii de pene ai de ajuns să-ți împletești o aripă glorioasă și doar cu aripă poți zbura, șchiopătând înapoi până la cer. Nu te opri, hai, încearcă să zbori, te rog, mai încearcă, odată, încă, hai, din nou, mă auzi, din nou, din nou, de mii de ori, cazi. Știu, și iar nu contează cât de greu mă auzi, urlă de durere. Știu, te doare de fiecare dată și mai tare, dar te înalți mai aproape de cer. Nu te opri, nu îndrăzni să cazi. Așa, cu urlături de chin, te înalți mai sus, atât de sus. Lasă jos orice povară, orice ofensă, dă-i lumii înapoi bagajul ei putrezit de sângele și trupurile sfinților căzuți. Ajunge, ai fost destul mâncare acestor paraziți, eu nu te las, mă auzi? Chiar dacă ai fost singur, eu am luat parte la chinurile tale. Hai zâmbește-le acum,
Da, așa cu fața ta de sânge, cu inima sfărâmată și corpul găurit, vezi cum le taie ochii. Acești lorzi ai lumii se preschimbă în umbră și fum. Ei, stăpâni ai lumii, ce fantome bizare, topește lanțurile cu zâmbetul tău pur de lumină. Vezi cum cedează? Simți? Trupul tău se ridică, rănile se prind, ia uite, inima ta din mii de bucăți întreagă se încheagă, gura ta se deschide și lumina glăsuiește în note muzicale, mușchii tăi se contractă că lumina le dă curaj, degetele tale, frânte, se tămăduiesc, părul tău chelit de lume se preschimbă în mii de fire înflorite, în culori aurii și argintii. Aerul în plămâni îți arde de lumină, inspiră adânc, mă auzi? Ridică pieptul sus, trage cât mai adânc, uite, te ridici cu mândria îngerilor căzuți. Porți în tine mii de pene, fă-le cunoscut lumii sacrificiul lor măreț și nu uita cu forța cui te înalți. Umbrele se adună și valurile se zbat în stânci. Vine ceasul ultimei tale legământ. Acum deja pe picioare stai și cu o aripă te înalți la cer. Ei te-au simțit trezindu-te, dar în bezna de veacuri ei te vor adormit. Ei nu te vor să fii scăpat din temniță. Hai, urcă sus, acum, nu, pe alții nu poți salva, doar pe tine însuți. Mai sunt ca tine care culeg pene pentru o aripă cerească, că doar fiecare cu sa aripă pot împreună uni și ambii pot zbura două suflete cu două aripi, unde se vor înalța în locașul nostru zămislit de îngeri zei. Hai, încearcă acum să-mi spui că ți-e greu, că nu mai poți de durerea. Cuvântul ăsta e mort, ai plătit cu propriul sânge, ia spinii lumii și strânge în palme. Te doare? Nimic nu mai puternic decât voința ta. Orice n-ai întâmpina, merită sufletul câștigat. E timpul să te înalți, preschimbă-te în chipul tău de înger și varsă cu lumină lumea asta dură. Epilog. Țin minte cum odată te-am văzut în chip glorios, cu aripi de lumină și voința ta pură, cu coroana celor sfinți. Și în dreapta ta îngerii cântau, erau sub picioarele tale cadavrele lumii, care au încercat să te distrugă prin moarte și chin, când inima ta zdrobită lumina cu dragoste și pace. Te rog, nu uita de mine, nu mă lăsa să mor într-un colț a inimii tale. Eu sunt voința ta, loială pe veci, și niciodată nu te voi părăsi. Chiar acum când ești gata să cedezi, eu cred în tine. Chiar dacă tu ai încetat să mai vezi îngerul din tine, eu te aștept să-ți ocupi tronul tău îngeresc și să reînvii la chipul tău de lumină. E timpul acum să te trezești. Bravo! Bravo. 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 Bravo.